Bună ziua, prieteni, din nou suntem în direct cu o invitată și frumoasă, și deșteaptă, și valoroasă, și prezentatoare de emisiuni sportive, Monica Roșu, dublă campioană olimpică la gimnastică, multiplă campioană europeană, medaliată la campionatele mondiale. Bună ziua, Monica, îți spunem de aici, de la TVR Special Sport. Ce faci? Cum ești? Bună ziua! Uite, așteptam să intru în legătură cu voi. Cam inedit acest mod de a face interviuri și mai ales că eram prin casă cu treburi în casă. Ce să facem în perioada asta? Cred că ce face toată lumea. Încercăm să ne ocupăm timpul cum putem. Monica, într-o oarecare măsură, cam dacă ar fi să stau să mă gândesc așa puțin, ți-aduce aminte de cantonamentul de la Deva, cămin, sală, cămin, sală, cam așa era și la Deva, nu? Să știi că da, doar că acum nu mai este atât de greu. La Deva existau foarte multe ore de antrenament, mii de exerciții, repetări. Acum avem ore de antrenament la spălat vase, la făcut mâncare, la făcut curățenie, la făcut ture prin casă. Mâinile deja mi-arată ca după război, dar nu avem ce să facem. E important să trecem peste această perioadă, să trecem cu bine și să începem să ne reluăm cumva toți activitatea dinainte. Vom discuta mult despre gimnastică, pentru că sunt multe probleme de discutat. O să mă întreb, dar ce a mai apărut oare în gimnastica românească? Uite că Exact, chiar o să te întreb că nu pot fi probleme și acum. Știu că nu suntem într-o perioadă tocmai bună sau gimnastica nu trece printr-o perioadă tocmai bună, dar mă gândesc că odată cu venirea acestui virus cumva s-au liniștit și apele la noi. nu prea s-au liniștit, s-au învolburat puțin. Denisa Golgot Așa. nu mai face parte din lotul de gimnastică de la Deva, a anunțat că se retrage din activitate. Ea a anunțat atât pe Ups. antrenori cât și conducerea federației. Va reveni la Deva doar în calitate de elevă, este pentru a-și continua studiile, este eleva al liceului sportiv, al liceului cu program sportiv din Deva. Deci a renunțat la gimnastica de performanță. Asta ar fi noutatea. Cum comentezi gestul ăsta? Da, nu știam, n-am văzut pe niciunde. Cum poți să comentezi? E o veste destul de tristă, aș putea spune, pentru că nu prea avem sportive. Și așa aveam câteva fete la lotul de la Deva. Dacă s-a mai lăsat și Denisa, un om de bază al echipei, uh, sper totuși să nu fie o decizie finală. Mă gândesc poate că are nevoie sau avea nevoie de o pauză și totuși se va răzgândi. E un copil cu potențial, mi-a plăcut și îmi place mult Denisa, astfel încât ar fi păcat ca acum să renunțe. Știu că gimnastica a devenit din ce în ce mai grea, să te menții în top e foarte greu, mai ales după ce am făcut acel declic. Dar cu siguranță era un pion important în echipa României, astfel încât pot să spun decât să-mi iei dat o veste foarte tristă, din păcate. Veștile mai puțin bune nu se opresc aici, pentru că antrenorul Nicolae Forminte, într-un dialog pe care l-am purtat tot aici la TVR Sport Special, a fost foarte tranșant și a spus că după această pandemie probabil că jumătate din fete se așteaptă ca jumătate din fete să renunțe la a mai face gimnastică de performanță, pentru că nu mai au acea motivație cu care să vină în sală și să le determine să continue activitatea de mare performanță. Nu mai au acea motivație fetele sau antrenorii, că nu am înțeles. Nu, fetele, nu mai au, n-ar mai avea acea motivație. Fetele. Da. Uh, da, știu că după astfel de perioade sau în astfel de perioade e cumva destul de dificil. Gândește-te că ne pregăteam de campionatul european, peste câteva luni urmau Jocurile Olimpice, chiar dacă România avea calificată doar o fată.
dar existau concursurile de sfârșit de an, cupele mondiale, în care ele puteau să meargă și să-și adune puncte pentru următoarele competiții, să meargă să arate ceea ce au pregătit. Și odată cu venirea acestui virus, practic ți-a cam luat viața, pentru că ceea ce făceai până în ziua de astăzi nu mai ai voie să faci. Dintr-o dată a trebuit să-și strângă bagajele și să meargă fiecare la casa ei și stai să te gândești dacă cât va dura această perioadă, dacă stai o lună de zile, 2 luni de zile acasă, fără să poți intra în sală, să-ți faci pregătirea necesară gimnasticii, pentru că una e să faci, nu știu, genoflexiuni, un antrenament fizic acasă, dar alta e să intri în sală și să-ți repeți exercițiile pe care le-ai de făcut. Și atunci, cu siguranță, se gândesc că va fi destul de greu să-și reintre la forma pe care o aveau, dar nici încerc să mă pun pe mine în situația actuală, să fi fost la lot, să vină această problemă pe care o traversează toată România, toată lumea, de fapt, și să mă gândesc la viitorul meu, la ce am de făcut. Eu cred că ar trebui cumva să gândească lucrurile la rece, să te gândească la viața lor, la anii pe care au petrecut în sală și să nu renunțe atât de ușor, pentru că e foarte simplu să spui, da, gata, de astăzi nu mai continui cu sportul de performanță. Dar e o decizie pe care trebuie să ți-o asumi cumva, pentru că în perioada ce va urma sau chiar și în anii ce vor urma, cu siguranță te va urmări această decizie. Ți-o spun din proprie persoană, pentru că cumva în 2005 am spus și eu, având mai multe probleme de sănătate, întâmplându-se mai multe lucruri, am luat decizia de a renunța. Dar în sinea mea mă gândeam că mai puteam să continui, că a fost mult prea devreme să iau această decizie. Tocmai atunci deveneam noi, fetele mult mai mature, mult mai responsabile, știam ce aveam de făcut și atunci cumva nouă sau mie a trebuit să mă împac cu ideea de a renunța. De-aia mă gândesc că totuși ele sunt încă micuțe, au lucruri de demonstrat. Bănuiesc că s-au apucat de gimnastică pentru că iubesc acest sport, chiar dacă este greu și trecem printr-o perioadă grea. Ar fi păcat să renunțe acum, mai ales că sunt sigură că nu și-au îndeplinit toate obiectivele. Oricât de grea ar fi gimnastica și oricât de greu le-ar fi, cu siguranță și-au propus și ele niște obiective, să câștige medalii la concursurile importante. Monica, te-aș întreba însă cum treceai peste acele momente în care, nu de puține ori, te gândeai că vrei să renunți, plecai din cantonament sau îți sunai părinții, le spuneai să vină să te ia, că nu mai vrei să mai continui. Cum reușeai să te montezi pe ideea asta de a continua, de a face sport de performanță în continuare? Pentru că e o diferență foarte mare de mentalitate între cum gândeați voi și cum gândește actuala generație. Așa este, e diferență din toate punctele de vedere. Ele acum au libertate, cumva, chiar dacă sunt într-un cantonament, acea libertate cumva există. Știi foarte bine că la noi lucrurile astea nu existau. Eram acolo doar să mergem să ne antrenăm. Atât știam. Dimineață școală, antrenament, muncă, medalii și nu doar că să fim pe podium. Medalia trebuia să fie de aur. Dacă nu era de aur, nu prea era bine. Și atunci, ori de câte ori că am mai povestit lucrul acesta, aveam în anticameră la Deva un bagaj mereu pregătit de casă. Pentru că în orice moment puteam să spun că gata, până aici a fost. Dacă mă durea ceva sau aveam o perioadă în care nu ți ieșea nimic în antrenament, pentru că ai și astfel de perioade. Gândește-te că noi stăteam 635 de zile pe an în cantonament. Dacă aveam noroc să nu avem competiții importante la începutul anului, reușeam să mergem 4-5 zile acasă la familie.
Dar am fost niște fete care și-au dorit, indiferent de cât de greu le-a fost, pentru că și nouă ne-a fost foarte greu, nu greu. N-am stat să ne plângem sau să mă plâng. Gimnastica, pe cât de frumoasă pare, pe atât de grea este și acum este și mai grea, pentru că nivelul dificultății a crescut foarte mult. Celelalte țări au acumulat foarte mult, iar noi, din păcate, am stat pe loc. Și atunci trebuie să stai, de asta spun că cumva trebuie să te gândești exact la ce vrei. Care a fost, cum ai ajuns să te apuci de gimnastică? De ce te-ai apucat de gimnastică? Care a fost modelul tău? Ce vrei de la sportul acesta? Pentru că ți-am spus, e foarte simplu să renunțăm. Am ridicat mâna, am spus pas, ne-am luat băgăjorul și plecăm acasă. Dar ajungi acasă și ce faci? Monica, aș vrea să rămânem puțin în zona asta a amintirilor și te-aș ruga să ne povestești un moment inedit. Știu că la un anume moment, de fapt acest lucru se întâmpla de fiecare dată când Cătălina intra în competiții, Octavian Belu avea o modalitate inedită de a o motiva. În finală îi spunea, uite, o vezi pe Rusoaică? Te bate, n-ai nicio valoare, o să te bată Rusoaica, te elimină din competiție. Nu? Cătălina se ambiționa foarte tare. Și spunea, domn profesor, cine această Rusoaică? Niciodată, eu o să fiu numărul 1. Facem pariu și făceau pariu pe pizza, din câte am înțeles. O chestie de asta, așa, simbolică. Da, probabil că acum, reușea de fiecare dată să obțină medalia de aur la Bârnă. Octavian Belu pierdea pierdea pariu făcut cu Cătălina, dar avea o medalie de aur câștigată. Era toată lumea fericită. De a o motiva pe Cătălina. Și bineînțeles că avea foarte multe modalități de a vă motiva pe fiecare în parte. La tine cum stătea situația? Cum reușea să te motiveze domnul Belu? Măi, treaba asta cu pizza nu știu, poate s-a întâmplat în perioada mai recentă cu Cătălina, pentru că nu știu de ea. La noi, începând de la a spune că ai muncit atâția ani, ți-ai dorit să fii acolo, ți-ai dorit să ajungi cineva și că de ce să dai cu piciorul la toată munca acum, când mai ai doar un pic până la a-ți îndeplini visul, chiar dacă, nu știu, te duceai la europene mondiale, jocurile olimpice, nu mai vorbesc de jocurile olimpice, și atunci cumva te punea pe gânduri. Dacă știai că nu ai niciun potențial sau nu ai nicio șansă de a câștiga medalie, și medalia de aur, mă refer la medalia de aur, atunci cumva stăteai să cântărești foarte mult lucrurile. Dar dacă știai că totuși ai un potențial, știi că ești bun la aparatul favorit sau unul din aparate, cum eu eram specialistă cumva sau m-am axat foarte mult pe sărituri, știam că acolo pot să câștig medalia aceea de aur pe care mi-o doresc foarte mult. Și stăteam să mă gândesc, ok, mai trag un an de zile să ajung să câștig, să-mi îndeplinesc acel vis, ori mă duc acasă. Și când spuneam că mă duc acasă, începeau, cum am spus mai devreme, acele întrebări. Bine, mă duc acasă. Și ce fac? Pentru că până la 18 ani tu nu înveți foarte multe lucruri. Înveți doar că trebuie să intri în sală și să te antrenezi. Noi am trăit cumva într-un glob de cristal. Nu am avut, pe vremea aceea, noi nu aveam acces la telefon, la internet, să stăm să comunicăm cu lumea, cu părinții, să vedem ce se întâmplă în lume. Noi știam doar de fapt nu știam nici ce fac celelalte gimnaste din celelalte țări. Știam că doar trebuie să mergem în sală și să ne antrenăm și să rezistăm. A fost și la noi selecția a fost cât se poate de naturală. Rămânea cine rezista atât fizic cât și psihic. Adică Monica, s-a cernuțită singură. Monica, România în momentul de față are o singură gimnastă calificată la Jocurile Olimpice. Este vorba despre Maria Holbură. Într-un interviu pe care l-am realizat pentru televiziunea română, nu cu mult timp în urmă, chiar la Constanța, în orașul ei natal, îmi spunea că își dorește foarte mult să intre într-o finală la individual compus și la două finale pe aparate.
realist vorbind, ce șanse are Maria Holbură de a se califica într-o finală la individual compus și eventual într-o finală pe aparat? Maria Holbură este un copil care a muncit foarte mult și un copil care cumva a fost cursiv în pregătire. N-a excelat la vreun aparat, dar a fost cursiv, cum am spus, în pregătire. Cred că merită, de fapt nu că cred că merită, drept urmare și-a câștigat locul să fie la Jocurile Olimpice. Are nevoie doar de sănătate și să poată să-și facă exercițiile așa cum știe ea mai bine și cu siguranță în primii 24, dacă va prinde o zi foarte bună de calificări, o văd în primii 24, mă scuzați, calificată la individual. Concursul e concurs, nu ai de unde să știi ce se poate întâmpla. Poți să spui că și cea favorită poate prinde o zi cu ratări și atunci din favorită este pe locul 8. E important foarte mult starea de spirit pe care o va avea, cum se va simți ea fizic și cam atât. Să fie doar ea cu aparatul și să-și facă exercițiile liniștită, calmă și în siguranță. Cât privește finală pe aparate? Nu știu să spun la ce aparat excelează sau ar putea prinde o finală. La cea de individual compus, cu siguranță. Probabil că dacă își va face o bârnă bună, are toate șansele să intre în finală. Mă gândesc că și ea crede că sau ar vrea să intre în finală la bârnă și la sol. Că sunt aparatele... Sunt aparatele ei de suflet. Ei de suflet și atunci totul depinde de ziua pe care o va prinde în momentul respectiv. Și de cum va decurge pregătirea până atunci. La nivelul conducerii Federației Române de Gimnastică lucrurile se schimbă din mers, vor fi alegeri, sunt persoane care deja și-au depus candidaturile pentru funcția de președinte, post rămas vacant după demisia Andrei Răducan. Noua formulă, te-ai gândi să te apropii mai mult de gimnastică, fie în federație, fie în antrenorat, să încerci să cochetezi cu lumea antrenoratului? E cam de fapt nu e niciodată târziu pentru asta. Sincer, am spus-o de când m-am retras și eram mult mai mică. Nu cred că aș fi o antrenoare bună. Și știi de ce? Pentru că nu pot să fiu la fel de, nu știu dacă să folosesc cuvântul dură. Exigentă. Exact, cred că exigentă este cel mai potrivit. La fel de exigentă cu sportivele. Poate că dacă aș antrena doar așa, la nivel de inițiere, de pur și simplu de bază, da, ceea ce am făcut-o la o școală privată, bine, un alt nivel, dar să intru să antrenez performanță, nu cred că aș fi omul indicat. Chiar dacă am fost o persoană sau un sportiv care a reușit să-și îndeplinească obiectivele în sportul pe care l-a practicat, nu toți putem să fim și antrenori buni. Și atunci cred că e foarte bine să delimităm lucrurile, să știm dacă locul nostru este acolo sau nu. Cu siguranță sunt antrenori buni în România, sunt antrenori sau nu știu, persoane care își doresc să antreneze și care o pot face la un alt nivel. Nu spun că eu n-aș fi putut să o fac, dar nu cred că aș putea să fiu atât de exigentă, doar gândindu-mă la ceea ce am trăit eu, toți anii pe care i-am petrecut în sală și atunci mi-ar fi foarte greu să văd că, nu știu, o sportivă se chinuie, să știu prin ce trece și eu să las la o parte, nu știu, toate lucrurile și să îi cer imposibilul. Toată lumea vorbește despre redresarea gimnasticii românești, toată lumea vorbește despre faptul că gimnastica în momentul de față este în criză. Noua conducere federală, crezi că ar trebui să se orienteze mai mult către fostele gimnaste, mare parte dintre ele foste colege cu tine sau din generații, să zicem anul 2000, 2001, 2002,
1999, cum sunt atâtea și atâtea cazuri, care activează în momentul de față ca antrenoare la diferite cluburi, să încerce să le promoveze mai mult și să le formeze ca antrenoare pentru ca, nu știu, peste 10 ani, 5 ani, cât o fi, să ajungă să lucreze la lotul mare sau la lotul de junior, lotul de senior a României? Fără doar și poate. Gândește-te că au cumva și experiența anilor petrecuți în sala de gimnastică. Una e să crești un sportiv care a practicat acel sport și alta e să, nu știu, să iei un student care a terminat o facultate de educație fizică și sport cu specializare gimnastică și să încerci să-l crești. Cu siguranță are posibilitatea și el să ajungă la un nivel foarte înalt, doar că nu a trecut de etapa aceea, de stat în sală, de făcut antrenamente, de tehnic. Una e să știi elementele după ce le-ai practicat tu și ai văzut într-adevăr cum stă treaba, cum poți să aplici sau să dai o indicație unui element, și altceva e să-l înveți din cărți. Și aia am pățit-o și eu la facultate, la cursul de gimnastică. Adică eu una știam din sală, după 16 ani de practicat gimnastica, știam cu totul și cu totul altceva, iar din cărți citeam, păi nu, că nu se face așa sau nu se pune în aplicare așa, și mă gândeam și zic, ups, stai puțin că ceva nu se leagă. Și atunci, cu siguranță, toate sportivele sau fostele gimnaste care au optat să rămână în cadrul antrenoratului ar trebui susținute, și nu numai ele, toți cei care vor să antreneze și iubesc gimnastica ar trebui susținuți, ar trebui investit în ei, în pregătire, trimiși la cursuri, la specializări în străinătate, la schimb de experiență. E foarte, foarte important să le arăți că chiar te interesează munca pe care o practică. Pentru că gimnastica s-a schimbat foarte mult și avem nevoie și noi, odată cu ea, să învățăm diferite metodici de antrenat, de explicat elemente, de pus în practică pregătirea tactică, fizică, care o fi ea. Din punctul tău de vedere, trebuie schimbat colectivul tehnic de la DEVA? Trebuie aduși alți antrenori? Nu știu dacă asta este o soluție. Ok, poate să fie la început că ai schimbat antrenorii, vin cu un alt suflu, dar probabil că vor ajunge să se lovească de aceleași probleme pe care le întâmpină și actualii antrenori. Dacă sunt acolo, nu sunt degeaba și nu sunt niște antrenori care au venit de ieri de azi în gimnastică. Sunt antrenori cu experiență, antrenori care au scos sportive, care au câștigat medalii importante, nu doar la campionatele naționale. Ei își fac treaba sau încearcă să-și facă treaba foarte, foarte bine. Ai nevoie și de materie primă. Degeaba antrenorul vine și mi explică mie 5.000 de lucruri și îmi spune cum trebuie să fac un element și ce element aș putea să fac dacă eu, ca sportivă, nu pot. Pentru că nu ai construcția necesară să faci acel element. Și atunci antrenorul e legat de mâini și de picioare. Nu are ce să mai facă. Nu poate să se ducă el la concurs și să se urce el pe aparat să execute acel element care ți-ar crește și gradul de dificultate, ai avea o notă de plecare mult mai bună și o notă de execuție bună și nota de final, normal. Deci, antrenorii sunt... Marius Urzică spunea că că vede o renaștere a gimnasticii masculine la nivel de echipă națională în 8 ani, de acum încolo. Tu, pentru feminin, câți ani ai da pentru renașterea gimnasticii feminine? Da, nici nu știu cât să spun în câți ani ne-am putea reveni. Depinde totul de ce ne dorim să facem. În primul rând ar trebui să ne atragem și să vorbim copiilor despre gimnastică,
să-i atragem în număr cât mai mare, să facă sport de masă și de acolo să-i atragem pe fiecare către gimnastică care este talentat, să investim în ei, să avem competiții mult mai multe, pentru că nu poți să stai și să te duci doar la 2 competiții pe an, la naționale și la cupa, nu mai știu eu ce cupă. Ai nevoie de mult mai multe competiții pentru că nu toți, hai să fim serioși, nu toți gimnaștii sau gimnastele ajung campioni olimpici sau campioni mondiali. Din 20 poate au șansa să meargă mai departe 2, 3. Mi-aduc aminte, eu când m-am dus la Deva, am plecat câteva fete și la maxim o lună au venit și restul colegelor de la Onești, undeva la 10 fete, și nici în 6 luni am rămas singură. Nu că eram eu, vai, Doamne, ce talentată era Roșu și de-aia a rămas la lot. Aveam sportive sau colege mult mai talentate, dar ba din cauza accidentărilor, ba nu au rezistat psihic și atunci, cumva, cum ți-am spus și înainte, s-a cernusita. A lucrat destinul, în oarecare măsură, nu? A lucrat, da, cumva a lucrat. Trebuie să profiți de orice șansă și ocazie pe care o ai. Și atunci lucrurile se pot întâmpla. Eu sper totuși ca atunci când vom renaște, nu știu dacă se va întâmpla în 5 ani, în 10 ani, în 12 ani, în 20 de ani, sper să nu ajungem la o perioadă atât de lungă. Sper să avem copii care să iubească acest sport, să-și dorească să-l practice, chiar dacă sunt 10 din 10 copii să poți să faci o echipă competitivă, dar să-i vezi că au dorința aceea de a merge la concurs sau de a intra în sală și de a mai bifa în fiecare zi ceva, că a învățat un element bun, că și-a perfecționat un element bun. Chiar dacă este greu, este foarte greu. Nu o să ai în fiecare zi chef, stare necesară, să intri, mai ales să te recuperezi după o accidentare, după o perioadă în care ai stat. Dar trebuie să găsească fiecare în el acea sclipire pe care l-a făcut să se ducă către acest sport. Și atunci, cu siguranță, Monica, vom face un pas înainte. Monica, vorbim despre gimnastică și foarte pe scurt aș vrea să ne referim puțin și la gimnastica masculină și în special la Marian Drăgulescu, un om, un gimnast cu care mai ai o relație de prietenie de multă vreme, vă știți vorba aceea din sala de gimnastică, l-ai susținut de fiecare dată atunci când a fost cazul și ai fost lângă el în momente grele, în momentele frumoase. Și-a propus să meargă pentru Tokyo către un singur aparat, și anume către sărituri. E bine că a făcut această alegere? Aceasta este prima întrebare pe care ți-o adresez. Cea de-a doua legată tot de Marian, îl vezi pe podium? Poate obține o finală la Tokyo și să ajungă pe podium? Îți răspund cu ultima. Cum să nu? Totul e posibil. Marian își dorește foarte mult. Cred că este piticul ce-l urmărește de prin 2004. Și-a dorit foarte mult o medalie de aur la sărituri la Jocurile Olimpice. Din păcate a avut, nu știu, ghinion de fiecare dată. Dar pentru el acum e important, cred că această amânare a Jocurilor Olimpice, cred că îl ajută puțin. Îl ajută în pregătire și îl ajută să poată ajunge sau să pregătească și a doua săritură, dacă va schimba ceva la ea, să o poată perfecționa. Și de ce nu? Este în primii 4 pe plan mondial. E la o miime de podium. Și el va avea nevoie de 2 sărituri foarte bune în calificare și în finala ești tu cu aparatul. Dacă vorbești frumos cu el și te ascultă, cu siguranță are mari șanse să fie pe podium. Și o ultimă întrebare, Monica. Ultima întrebare, timpul a zburat foarte repede. Deja? În cât timp crezi că vom mai putea vedea
la sărituri o gimnastă de talia ta? Eu mi-aș dori cât mai repede, dar e foarte greu. Cum ți-am spus, gimnastica a evoluat foarte mult, dificultatea a crescut foarte mult și la fel, acea gimnastă care, să spunem că va renaște cumva, trebuie să iubească acest aparat, trebuie să aibă acea detentă. Eu am avut-o de mică, mi-au plăcut săriturile, mi-au plăcut solul, nu am avut acea teamă de a încerca lucruri și elemente noi. Mi-aș dori foarte mult să vină cât mai repede. 2004 am câștigat eu medalia de aur, după a urmat Sandra. Sperăm Să să există o avem, continuitate. nu știu, poate în 2024, nu știu, am văzut că Sabrina, avem câteva fete la junioare, dacă pot să spun așa, care promit și poate ele, în 2024, vor face o surpriză. Poate vom vedea o nouă campioană olimpică și la sărituri sau pe podium, dacă nu O olimpică. campioană olimpică și la sărituri și poate și o echipă medaliată cu aur, așa cum s-a întâmplat în Eu zic să 2004. o luăm treptat. Da, Stai, exact. nu prea Exact. multe. Întâi să avem noi să putem Pozitiv, face o echipă să gândim competitivă. pozitiv și să ne dorim acest. Ex- Monica, exact, să ne dorim. îți mulțumim mult de tot că ai acceptat invitația TVR Sport Special de a fi astăzi alături de noi. Îți dorim multă baftă în tot ceea ce faci și poate, Mulțumesc la fel. poate peste ceva timp să te revedem alături de gimnastica românească, dacă nu în sala de antrenament, măcar în cadrul federației să dai o mână de ajutor acolo. Să știi că mereu am fost aproape de gimnastică și m-am implicat de fiecare dată cu mare drag, chiar dacă nu am fost în vreo funcție sau nu am apărut atât de des, am fost acolo, am susținut și încurajat atât fetele cât și băieții, așa cum am știut eu mai bine. Și sper și eu, îmi doresc ca cumva să renaștem, să găsim drumul acela către un viitor mai frumos pentru Mulțumim mult gimnastica de tot. O noastră. zi bună îți dorim. Toate cele bune! La fel.